Ok, K Sahur. Bun, bun. Coco Sahur. Logic, clasic. Salutare tuturor băieți și fete, Dani for the win aici. Bine v-am regăsit la un nou clip de reacție pe acest canal. De data aceasta vreau să reacționăm la toate evoluțiile lui Tung Sahur. Adică să vedem câte brainrot-uri au mai apărut cu Tung Sahur, frate. Avem aici Drang Sahur, care vedem că este un monstru ăsta din câte se poate vedea. După aia avem Panchi Sahur, care este o oală, gen, adică da, e ciudat, frate. Avem toate evoluțiile lui Tung Sahur, deci nu uitați să apăsați și voi click pe butonul de like și de subscribe dacă mai aveți clipuri de genul și vă plac, desigur, gen, da, este un clip cu brainrot, frate, practic, foarte mult brainrot aici. Și haideți să vedem. Avem pe locul 38 Name Sahur, care este la CFR, frate, se plimbă cu trenul Name Sahur, ok. Păi avem Tap Sahur, ok. Turon Sahur. Deci, da, sunt foarte multe de-astea cu Tung Sahur, frate. Ti Sahur, ok. Tri Sahur. Da, avem foarte multe brainrot-uri, băieți și fete, extrem de multe brainrot-uri. Boom Sahur, ia uite-l pe ăla, frate. Toto Sahur. Vezi că ăsta e șmecher, și din Spania, știi ce zic? Ok, Trim Sahur. Ding Sahur. Ok, ăsta e cel mai normal, cred, până acum. Ding Sahur. Pop Sahur, 29. Ok. Tu Sahur. Deci toate sunt așa, frate, numai tu, tec. Uitați-vă puțin, pop. Gen, bine. Și Tung Sahur e tot așa, deci da, n-aveau cum să fie astea altcumva. Ok, tec Sahur. Se pare că e cam trist tec Sahur, nu știu ce e trist. Tim Sahur. Mamă, frate, bă. Brother Sahur. Ce-i Brother Sahur, bro? Locul 25 ăsta e scary rău. Gen, imaginează să îl vezi pe ăsta în viața reală sau într-un film, frate, e scary rău ăla, ești nebun. Ok, K Sahur. Bun. Coco Sahur. Logic, clasic, sincer, dacă mă întrebați pe mine. Toc Sahur. Ok, o ușă Sahur, practic. Bun. Tre Sahur. No, deci e altceva, frate. Brainrot-ul e altceva, pur și simplu, gen, câte sunt, bro? Tu Sahur. Bul Sahur. Ok, Strang Sahur. Mi se pare ireal, frate. Bambino Tum Sahur. Asta e Tung Sahur mai mic sau ce se întâmplă, frate? PPP Sahur. Moto Sahur. Bun, Moto Sahur. Ok. Ancestor Sahur, frate. Grandmother Tung Sahur, bă, băiatule. Ok, dacă e grandmother trebuie să fie și mother Tung Sahur, nu? Adică e mama lui Tung Sahur, bunica lui Tung Sahur și ăsta este tatăl lui Tung Sahur și vedem că toți au o bâtă, frate. Ok, bro. Ok, bro, la ce reacționăm aici, că nu mai înțeleg nimic, ești nebun? Doc Sahur, ok. Ti Sahur. Toto Sahur. Bun. Ahmed Sahur. E din Turcia și are un cremvuști, un salam în mână. Ce e aia, bro? Oh my god, ce se întâmplă? TTT Sahur. Mother-in-law Tung Sahur. Nu mai zic nimic, frate. Deci brainrot-ul ăsta e pur și simplu altceva. Ok, locul 4. Check Sahur. Locul 3. Dinosaurus. Ok, ăsta chiar Dinosaurus, gen dinozaurus, știi, Dinosaurus. Ok, ăsta e tare, sincer. Ăsta chiar gen are, bine, are sens. N-are niciunul sens, frate, dar măcar sună mai așa, știi? Ok, îl avem pe Tata Sahur și pe legendarul Tung Sahur. Da. Astea sunt toate evoluțiile, practic, lui Tung Sahur, băieți, fete, pe care le-au făcut oamenii, nu știu cine le face, frate, cine se gândește la treaba asta, dar da. Haideți să mai vedem încă un clip cu Italian brainrots mai noi, gen, nu știu care-i faza. Ok, avem aici Italian brainrots care sunt efectiv noi nouți, frate.
Și l-avem pe ăsta din America. Bâz, Mosquito Jordan. Mi se pare efectiv ireal, bro. La ce mă uit, frate? La Ninja Aragosta. Fatini Americangus. Doamne, bro, bă, băiatule. Bă, băiatule, la ce ne uităm? Pur și simplu nu-mi dau seama, frate, gen, ce se întâmplă? Uitați-vă puțin. Scatino Ricciolino. Vițelo Treno Ciu. Gato Astronauto. Astronauta, mă scuzați pe mine. Uite, avem și Brainrot în Germania, frate. Bă, da, din România n-avem și noi un Brainrot. Era ăla, știu, Morcovini Asasini, nu mai știu cum îl chema, frate. Tita Sahur, uite, ăsta nu era, frate, la clipul de dinainte, cu evoluția. Ok, și ce-i melodia asta pe fundal, frate? Dua Mam Tom Day. Bomburda Tortuga. Ce se întâmplă? Brainrot din Rusia, frate? Zz, Energia Calamaro. Milanesini. Ce, Doamne, iartă-mă. Încă un Brainrot din Rusia. Oink, Cerdo. Da, nici nu le mai citesc, frate, că cine știe ce înseamnă prostiile astea, bro? Cine știe ce înseamnă prostiile astea? Bâr, Scusa Patapim. Tropa Sosis. Cine știe ce înseamnă, frate? Dacă înseamnă ceva urât, știi ce zic? Ai, Mira ese Ciuro. Doamne, băi. Băi, și vede, nu mai pot, deci îmi explodează capul, frate, la ce reacționăm aici, că nu mai pot. Turblina, ești nebun? Turbilina. Ce, bă, greierel ăsta, ești nebun, sau ce e ăsta? Rocialini Musculini. Flippo, de fapt e Flippo. Ok. Bombini Sovini. La vaca. Doamne, bro. La vaca gaură neagră, mâncați aici gura ta. Ce se întâmplă, frate? Hipopotami Panini. Broet, Jebrot. Picione Musculone. Zaza Avicinatidea. Bă, nu mai pot. Băi, și vede ce se întâmplă, că nu mai înțeleg nimica, frate. Uitați-vă puțin, ok, ăsta e un monstru, frate, ciudat. Nici nu știu să-i pronunț numele. Tăiței. O să-i zic Tăiței, frate. Și pe primul loc l-avem pe Nasi Lemac. Cu niște ouă pe el. Da. Hai să mai vedem încă un clip și după aia. Deci avem alte Brainrot-uri, tot la fel noi, băieți și fete. Și hai să vedem. Uite, ăsta e un Brainrot ca lumea, frate. Burgerino Assassino. Adică e simplu, știi? Are un nume ca lumea, e destul de ok, știi ce zic? Aici avem un Doritos, sau ce e ăsta, exact. Lito Doritos. Uite, niște Brainrot-uri mai ok, știi ce zic? Adică nu e chiar așa, nu știu, să nici nu știi să le pronunți numele, ești nebun la cap. Atlet Terong. Uite, ce e ăsta, frate? Ce se întâmplă, bro? Bombardino Chedino. De ce avem doar din Turcia, America, Rusia și Italia, frate, și Indonezia? Adică, bro, din România nu e niciun Brainrot, să pură, bă, un Brainrot. Ok, avem un Husky acolo, care se numește Citruschi Oranski. Da, băi, și fete, nel cardo deserto. Cați-și gura ta, ce se întâmplă, bro? Nici măcar nu e făcut bine ăla, bro. Nomini Liantini. Doamne, uitați-vă ce fac ăștia în Crucutucu. Ce fac ăștia în Indonezia, frate? Mamă, cavallo fumatore. Ok, bro, hai să... Leonardo Furtunello. Leonardo... Bă, nu citesc eu bine, mă. Leonardo Furtunello. Ce Furtunello, frate? N-are nicio... Ok, bro. Nechini El Khaidini. Ăla e din Venezuela. Din ce țară e aia? Mâncați-și gura ta. Bă, băiatule, bă, Columbia e, de fapt, nu Venezuela.
Tabi Tasa. Combanioti termici. Băi, și vede, nu mai pot, pur și simplu, frate. Ce ăsta, bă, piratul din Caraibe, mâncați-și gura ta. Ce se întâmplă? Roloton. Doamne, bă, băiatule, Francesco, uite, frate, Francesco chiar e tare. Francesco e W, ești nebun la cap. Nu Bubu Jambu. Ăsta nu e bun, Bubu Jambu. Tieng Ang. Doamne, o carte care... Da. Pinguino Maestro di Sushi. Da. Pinguino Maestro di Sushi, da. Vă place sushi? Mie nu prea îmi place, sincer. Oni și asasinii. Da, frate, da. Băi, și fete, dang nasi pandang. Da, scrieți în comentarii care este brain rot-ul vostru preferat, dacă există așa ceva. Nu știu, scrieți în comentarii.